În acest clip vom vedea cum se lucrează cu colorarea fundalului în livresc. Culoarea de fundal a unei resurse se poate alege din câmpul Background Color, aflat în panoul Properties, din partea dreaptă a ecranului de editare a resursei. Selectarea culorii se poate face în trei moduri. Cu ajutorul culorilor predefinite, selectând o nuanță și o tonalitate din panourile cu variație continuă a culorii, sau folosind codul hexa al culorii dorite. Schimbarea culorii de fundal se vede în modul previzualizare. Pentru o resursă de tip quiz, schimbarea culorii afectează întreaga resursă. Pentru restul resurselor, de exemplu, o resursă imagine, schimbarea culorii afectează doar zona neacoperită de resursă din fereastra în care aceasta apare. La lucrul în secțiune, culoarea se poate selecta pentru o resursă, pentru o celulă, pentru un rând sau pentru întreaga secțiune. Se pot selecta și mai multe elemente folosind tasta Ctrl sau Shift. La selectarea unei structuri superioare, schimbarea culorii fundalului se aplică tuturor elementelor din interiorul structurii. Elementele ale căror fundaluri au fost colorate anterior își păstrează culoarea inițială când este colorată structura superioară. Ca și în cazul resursei de tip quiz, schimbarea culorii de fundal a unei celule care conține text afectează întreaga celulă, deosebirea fiind că noua culoare se poate vedea în modul de editare.